De interesul cel mai mare și mult prețuit al oricărei comune se ține cu tot dreptul și neapărata necesitate ca locuitorii să cunoască ei înșiși trecutul cel mai depărtat al comunei lor în privința tuturor întâmplărilor obvenite asupra comunei, chiar de când există aceea. Scria căpitanul Cezaro Crăiesc Constantin Stejar, acum mai bine de un secol, în cronica comunei Jina. Se zice că pe timpurile de mai demult ar fi năvălit popoare la câmpie și că ar fi făcut prădăciuni și ar fi luat averile țării cu ei și s-ar fi dus în țara lor. Oamenii de pe timpul de atunci de la câmpie, unii ar fi fugit la munte și văzând ei că pot trăi, s-au așezat acolo. Se mai zice că au ajuns acolo conduși de o zână prea frumoasă, care umbla înconjurată de o ceată de haiduci. Și ajungând ei în locurile acestea, numite și azi Gruiul Zânii, nu s-au mai înturnat la câmpie. Nu se știe dacă denumirea satului a inspirat această legendă sau invers. Numele satului apare scris în diferite feluri, după cum limba documentelor era cea germană, maghiară, latină sau română. Zina, Șina, Sina, Jivna, Gina și Jina. Forma în limba română Jina apare pentru prima oară în 1854, în numărul 38 al buletinului Guvernului Provincial pentru Marele Principat de Transilvania. Zâna de pe vremuri trăiește și azi în numele locurilor: Frumoasa, Valea Frumoasei, Frumoasa din Grui. Binecuvântarea alegerii acelei zâne au simțit-o jinarii și o mai simt și azi. O civilizație puternică a păstoritului a înflorit timp de sute de ani pe aceste locuri cu cele mai bune pășuni alpine din Europa. Cum a ajuns Jina să aibă munți mai mulți decât oricare alt sat din mărginimea Sibiului și să se întindă pe 330 de kilometri pătrați, adică suprafața Bucureștiului de azi? De ce au ajuns atâția jinari să-și lase plaiurile, casele și Progadia și să plece peste munți, unde au întemeiat sate întregi? În secolul XVII, Imperiul Austriac avea la hotarele sudice un întreg sistem de granițe militare, care se întindea ca un cordon de la Marea Adriatică până la porțile de fier. Prin înființarea graniței militare în Transilvania, el se va prelungi peste crestele Carpaților până în Galiția. Misiunea de înființare a noilor regimente a fost încredințată la 5 iunie 1761 generalului austriac von Bukow. În 1764 ia ființă regimentul 1 grăniceresc român cu 12 companii care cuprindeau 84 de sate de la marginea Banatului până la Brașov. Dintre toate, numai comuna Jina a avut suficientă populație aptă de a purta armele pentru a forma o singură companie. La vremea aceea, în Jina erau 400 de case, în timp ce Cugirul număra 300, iar Orlatul doar 200 de gospodării. Dincolo de rațiunile strict militare, care nu mai era o prioritate de când puterea otomană slăbise, Imperiul Austriac urmărea întărirea poziției sale în detrimentul nobilimii maghiare și a patriciatului săsesc. Mai de cum era? Compostoratul ăsta a devenit din Franța. Cum din Franța? Au luptat voluntari, au luptat oameni în Franța, le-au dat câte 10-12 ani. Voluntari a făcut armată cu schimbul, cu caii lor, cu merindea lor în straiță. În Franța? Au luptat la Franța.
Și le-a dat Papa Maria Tereză, le-a făgăduit că le dă și le-a dat dacă a câștigat. Și au făcut pe graniță, pe acolo, până la Piatra Albă le-a dat păduri. Și din pădurile alea au făcut moșii. Compania de la Jina făcea de pază la cordoanele Dușii, Rudari, Piatra Albă, Tâmpa, Gura Potecului și Pârâul Comenzii. Instrucția se făcea în toate zilele de duminică și de sărbători, după slujbă și încă 3 zile lucrătoare pe an. Grănicerii erau bărbați între 16 și 64 de ani, iar cătănia dura 12 ani. Statutul mai prevedea ca, în caz de război, să facă serviciu în afară de patrie. Ei vor trebui numai decât să se prezinte oriunde li s-ar cere, îndată și de bunăvoie, să lupte oriunde pro gloria Austrie. În 1777, în Jina era dascăl nemțesc pe nume Josef Schaffner. La el învățau 30 de băieți, iar predarea era în limba germană. Datorită acestor școli, oameni simpli cunoșteau cel puțin 2 limbi. La școală, tinerii grăniceri deprindeau și pomicultura, stupăritul și alte cunoștințe folositoare pentru un bun gospodar. Examenele erau foarte serioase și se susțineau în fața unui comitet format din dascălul nemțesc, preoți și bătrânii satului. Aceste școli erau declarate de intelectualii vremii cele mai bune școli poporale din patrie. Când un grănicer voia să se însoare, venea la căpitan cu mireasa să-i ceară voie. Căpitanul îi supunea pe amândoi la un temeinic examen. Pe mire îl întreba despre pomii altoiți, despre cum se împarte timpul de lucru, cum și când se ară porumbul, grâul, secara și orzul, cum se cresc vacile și oile. Mireasa trebuia să știe când se culege cânepa și inul și să fie deprinsă cu torsul, țesutul și alte treburi ale gospodăriei. Cei ce nu cunoșteau aceste lucruri nu căpătau învoire pentru căsătorie. Comanda regimentului îi îndemna pe oameni să niveleze terenurile, să facă arături și fânețe. Chiar și cultivarea cartofului datează din această perioadă. E greu de imaginat astăzi, dar oamenii mâncau bătaie dacă nu puneau cartofi. În aceeași perioadă s-a impus cultivarea pomilor fructiferi și a porumbului. Nume de locuri ca Valea Cucuruzului păstrează amintirea acelor timpuri. În 1765 sunt expulzați din Jina 338 de locuitori. În 1772, 50 de familii din Jina fug în Muntenia. Între 1771 și 1775 fug din compania 5-a din Jina numai puțin de 125 de grăniceri. Pentru a stopa exodul, generalul austriac Christian Rall ordonă în 1776 demolarea caselor din Jina veche, răzlețite pe suprafețe întinse, cuprinse între Gugă, Râul Dobrei, Valea Nedeiului, Praveț, Bordeaua, Pârâul Baștii și Vranța Hotarului, grupându-le într-o vatră mai adunată și mai ușor de supravegheat. Regulile se năspresc și mai mult. Părinții celor fugiți să fie bătuți și amendați cu 12 florini, iar primarii satelor unde se va produce bejenia să plătească timp de 5 ani dările fugarilor. Bejenarii prinși, ca și instigatorii la fugă, să fie spânzurați. Jinarii, scrie Simion Bărnuțiu, erau cunoscuți ca cei mai nesupuși și sunt singurii care au primit permisiunea de a-și păstra religia ortodoxă. Cu toate acestea, ei aveau să devină cei mai zeloși apărători ai Imperiului. Grănicerii regimentului întâi purtau cioareci albi, strâmți și sumanul sur închis, aproape negru. Li se spunea cătanele negre și erau temuți și respectați pentru vitejia arătată în luptele de la Vulcan, Turnul Roșu sau Sinaia, unde au luptat împotriva unei armate turcești mult mai numeroase. Naum Râmbicianu, fiu al satului grăniceresc Jina, spunea: numai în munți mai răsună frumosul vers al doinei jalnice, cântat cu dor de libertate de cătanele negre.
Jinarii, stabiliți adânc în munți, conservatori în port și în obiceiuri, au dus o viață izolată și au rezistat cu cea mai mare îndârjire persecuțiilor religioase și politice. Iar când acestea deveneau de nesuportat, plecau cu tot avutul lor pe cai, cu turmele înainte, dincolo de graniță și se stabileau pe versantul de sud al Carpaților. În Novaci, Corbii de Piatră, Băbeni, Vaideeni, Ciofrângeni, Oiești, Mihăiești, Șirineasa, Măgura. Dar numai că e și închisă și fluierată. Se menționează într-un număr din 1933 al Buletinului Societății Regale Române de Geografie. Intrând în satul Corbi, îți dai seama că locuitorii de aici formează o insulă aparte în masa locuitorilor din Muscel. Întrebați fiecare în parte, ei susțin că sunt veniți din Transilvania, și anume din Jina, cu familia lui Naum Râmnicianu. Naum Râmnicianu, pe numele său adevărat Nicolae Bucur, s-a născut în 1764 la Jina. Când avea doar 6 luni, familia lui fuge din provincia imperială și se stabilește la Corbii de Piatră. A fost călugăr cronicar și dascăl, autor de manuale școlare și scrieri istorice. Un raport publicat în repertoarele Academiei în 1933 constată că adevăratul port jinăresc se mai găsește numai în Corbii de Piatră, în timp ce la Jina, sub influența costumului de săliște în alb și negru, lansat de Asociațiunea Transilvană, vechiul port fusese abandonat. Capitanul Cezaro Crăiesc Constantin Stejar, membru fondator al Astrei, s-a născut în 1814 la Jina. Aici a făcut primele clase, apoi a învățat la școala din Orlat, tot școală grănicerească, și și-a desăvârșit studiile la Ljubljana și Viena. Profund legat de locurile natale, a scris în 1899 Cronica Comunei Jina, un material istoric bogat despre viața și modul de organizare al grănicerilor din regimentul I Valah. A trăit până la venerabila vârstă de 95 de ani, fiind martorul unui secol de istorie. La moartea lui, în 1909, un distins membru al Astrei spunea: stejar după stejar, din generația bătrână vedem răsturnându-se de toporul morții neîndurătoare. Lângă rămășițele pământești ale unui astfel de bărbat, se vor aduna azi mulțime de oameni, ca să deie ultimele onoruri unui brav ostaș, cald patriot și fierbinte iubitor al poporului și bisericii lui. În 1769 s-a mutat hotarul dintre Imperiul Austriac și Țara Românească. Regimentul grăniceresc a primit 54 de munți cunoscuți ca Munții Revendicați, din care compania 5-a de grăniceri din Jina a primit 8 munți: Șteflești, Haneșu și Haneșu de Jos, Groapa de Sus, Vârful Groapei, Steaja, Goția de Sus și Goția de Jos. Lasă-mă neamțul acasă, lasă-mă neamțul acasă, o crescut iar bani de coasă.
Un singur om a găsit calea de a învinge încăpățânarea și aversiunea jinarilor față de serviciul militar grăniceresc. Ajuns comandant al companiei din Jina, locotenentul Petauer a câștigat încrederea oamenilor până într-atât încât grănicerii din Jina, singurii care cunoșteau toate potecile și plaiurile, au reușit în anul 1776 să prindă și să întoarcă în țară 184 de familii provincialiste cu un număr de 481 de suflete, care duceau cu sine averea lor mișcătoare de 3966 capete de vite, cu care era să treacă acei provincialiști nefericiți în Muntenia spre a se așeza în acea țară. Împreună cu armata imperială, cătanele negre au luptat în marile bătălii ale vremii. Vitejia lor a fost remarcată chiar de Napoleon Bonaparte, în luptele de la Arcole și Austerlitz, iar regimentul întâi român a fost decorat de împărăteasa Maria Tereza. Prin decretul imperial din 22 ianuarie 1851, împăratul Franz Iosef desființează regimentele grănicerești. Acel eveniment a lovit în modul cel mai dureros nu numai populația românească militarizată, ci pe toți locuitorii de naționalitate română din Transilvania, spunea Barițiu. Biserica veche a satului a fost zidită de către grăniceri pe locul unui fost cimitir între 1795 și 1796, în același timp cu biserica din Orlat. Documentele vremii consemnează contribuția de 1040 de florini a grănicerilor pentru construirea bisericii. Între 1912 și 1914 se construiește o altă biserică numită Biserica din Târg. Dar, precum în legenda meșterului Manole, construcția se prăbușește imediat după zidire, iar ruinele rămân în paragină pentru următorii 20 de ani. În 1935 a trecut prin Jina regele Carol al II-lea, iar preotul satului i-a ținut calea cu psaltirea în mână, cerând ajutor pentru zidirea unei biserici noi. Carol al II-lea a făcut acea călătorie pentru a inaugura drumul de la Săliște la Novaci, care s-a numit de atunci Drumul Regelui. Drumul urcă la peste 2000 de metri, trecând prin Săliște, Poiana, Jina, Șugag, pe lângă renumita colonie Bistra Păltinei, unde veneau în vacanță chiar și membrii ai familiei regale și miniștri, pe lângă Valea Frumoasei, prin Obârșia Lotrului, peste Urdele și Păpușa, până în Novacii Gorjului. Și-au venit, tot trecut regele pe ci. Dacă o trecut, noi n-aveam biserică Jinare, n-aveau biserică, că aia care o croiță să facă, aia s-o strica, nu mai fost de treabă. Care a fost veche, care este și astăzi, era în încăpătoare, nu mai încăpeau. Era biserica mică, comuna era mare, nu mai încăpeau oameni. Cum era și la noi obiceiul de erau îmbrăcați cu niște cojoace mari, apoi la Crăciun nu mai vorbim, nici la Crăciun, nici la Paști, nu mai încăpeau. Dar destul că au avut curaj de ieșit în fața împăratului, în fața regelui. L-au așteptat acei dirilari la podul ăla mai nou, chiar în centru satului. Și acolo au ieșit cu Biblia, cu saltirea, cum zicem noi. Au ieșit în calea împăratului, împăratul om cu minte, o opri mașina. Construcția bisericii noi începe în sfârșit în 1937 și durează 2 ani. Pentru biserica nouă, în stil bizantin, regele a ajutat satul cu grinzile de fier, cimentul, varul și alte materiale pentru construcție. Grinzile uriașe au fost aduse de la 30 de kilometri distanță. Fiecare grindă era așezată pe 2 care, trase spre munte de 4 perechi de boi. Clopotele au fost dăruite de primul ministru Tătărăscu.
Se spune că unul din clopote a fost adus de un jinar pe cal tocmai de la Sibiu, cale de 50 de kilometri pe drum de munte. Viorelul Olarului din Guruieț vinde 2 clăi de fân în bulbuc. Gheorghe Surdului din Guruieț a găsit un notin. Mărina Moga din Guruieț vinde moșia de la Saca cu colivă cu tot. Un cetățean din Miercurea Sibiului vinde 50 de oi cu miei, informații la Vâsa Nicorii. În cea mai mare parte a anului, oamenii nu trăiau în sat. Erau răzlețiți pe la colibile de pe plaiuri. Ca să poată comunica, exista un întreg sistem de dus al vorbei. Cei care erau la colibi aflau veștile de la familia lor sau veștile din sat, de la vecini, sau de la cei care veneau sau se duceau undeva. Ei duceau vorbă de la cei care trimiteau vorbă. Tot ei transmitau poruncile. Mai de mult, poruncile erau spuse în fața bisericii după slujba de duminică de către primar. Poruncile datează de pe timpul grănicerilor și s-au păstrat până în zilele noastre. Dusul vorbei prin strigarea peste dealuri se folosea chiar și pentru facerea căsătoriilor. Acum 110, 20 de ani. Da, unul după altul, că nu era... Și cum era la noi, la Jina, era oameni în Checea, nu era drumul pe Dobra. Era numai o poteacă de merea cu calul, spunea. Părinții că drumul ăsta pe câte două, numai când am fost de un an, doi s-a făcut. Pe coasta Jinii și pe Stanel Nou. Și mă zic că când era, cerea un fecior pe o fată. Și nu, după oameni, cum zici, ca lucrătoare, să calovește, are ceva, n-are ori boieri, o săracul, mă rog, cum era. Nu era după plăcere. Nu era după plăcere. Și striga din Checea de acolo. Bă, era pe șisul, pe ce lucrau vara la fâlul, cum era. Bă, încere cu tare, încere fata, mă, cum ahi, bă? Apoi zicea oamenii de ăsta, lasă-l un pis, dar mă, sau că nu-i de nicio treabă. Altul zicea, la că-i bun, mă, ăla, mă. Așa rugă pe... Așa, s-auzea din Checea, auzi. Cum s-audă? Din Checea în cura coaște. Pe dungă, Pe dungă, la colib din Checea, știi dincolo de apă de Dobra. Adică știu unde e Checea, cum să nu știu? Acolo, pe Breghii deasupra, acolo. Și în gura coaștea, unde se face festivalul, când se porbe la oameni pe ce, că atunci s-a lucrat tot pământul, era tot oameni. Strigau intenționat ca să audă... Ia, striga de Checea, ori striga, măi, uite cu tare... Sau unde era? Unde era, știa că sunt oameni la lucru, știi? Cum a și că cere cu tare fata, cum a și, mă, dacă auzea, răspundea de acolo. Lasă-l un pic, dar mă, sau că e beutor, e prăpăditor. Ala nu-i de nicio treabă. Nu-i de nicio treabă. Apă altul, la că-i bun, ala, mă. Dă-i pace să se ia. Așa, de mult treaba asta. Spunea bătrânii ăștia. Știi ce ne spunea? Lista Joltului. Mumă, sau lui Ion spunea. De ce? Eu știu. Era o reglare, nu? Era o reglare văzută de oameni. Făcută de public. Da. Cum să spune, era cuminț deja. Era cuminț. Era făcută. Nici nu știa că cine a strigat. Că dacă striga cine, să știe că cine era ciudă, poate că. Dar știa, a strigat unul pe acolo. A strigat unul din Checea. Ce știu cine? Dar după părerea inimii la toți, ai bun, mă. Vedeam pe Plotina! Vezi să nu-i tai coada. Nu. Lider, de vedeți? Toarce așa și răști roțele ca să uscă mai bine bate coada. La început, Jina Veche avea casele și sălașele risipite pe creste și văi. Când Imperiul Habsburgic a impus militarizarea și trecerea la religia greco-catolică,
Oamenii n-au vrut să se supună. Pentru ca autoritățile imperiale să poată controla mai bine zona, împărăteasa Maria Tereza a emis la 1776 un ordin de demolare a caselor din Jina veche. Oamenii au fost obligați să-și ridice case noi într-un perimetru mai restrâns, care e forma de azi a satului. Se pare că atunci au dispărut câteva sate care țineau de Jina veche: Bistra Păltinei, Ciban și Mocirle. Fiecare potecă, fiecare plai, străbătute de atâtea ori pe jos, cu turmele de oi sau cu carele trase de boi, o cioacă, adică un vârf de deal sau munte, o stâncă cu formă ciudată, toate au poveștile lor la granița dintre legende și întâmplări trăite. La masa Jidovului, o stâncă agățată de munte, spune legenda că veneau să mănânce uriașii. Puțin mai sus, câteva stânci singuratice se cheamă la Grumași. Pintenii din coasta Jinei sunt țancuri pe vechiul drum al oilor spre munte. Iezerul de la Șurianu și iezerele de la Cindrel ar fi lacuri fără fund, având chiar legătură cu marea. Bătrânii spun că acolo trăiesc balauri cu multe capete. În sat, la colibi și pe plaiuri, viața curge acum, ca și altădată, între munți, cer și Dumnezeu. Atins de fiorul de mister al locului, Sadoveanu scria: din piscul de către Valea Mare se văd depărtări la deal pe apa frumoasei. Pe culmile de dincolo se află și cioaca Jinarilor, nume falnic al unor adâncuri nestrăbătute. Cioaca asta a Jinarilor rămâne pentru mine ceva cu totul aparte, lângă o hrubă de unde te cobori pe celălalt tărâm. Mai de mult, stânele din munți erau adevărate centre sociale. Acolo se murea, se năștea și se făceau căsătorii cu aceleași ritualuri ca în satele din țara de jos. La începutul secolului trecut, numai la stâna domnilor erau 19 băcițe. Fiecare băciță avea patul său, cea unul atârnat în grindă de un cârlig uriaș sub care focul ardea continuu. Crestăul, hurdoiul, crinta și trocile din lemn de paltin le avea băcița la stână ca să facă urdă și jintiță, dar mai ales unt și brânză telemea sau de burduf pentru iarnă, păstrate în celar până la venirea stăpânilor. Se mai spune că atunci când iarna stătea să plece, baba Dochia și-ar fi luat 9 cojoace și s-ar fi grăbit cu oile spre munte. Tot urcând, mai arunca câte un cojoc. Dar a venit un frig mare și Dochia s-a transformat în stană de piatră cu oi cu tot. Se văd și azi de pe plaiurile Jinarilor, sus pe vârful lui Pătru. Odată plecați, păstorii cu turmele spre vale, pustietatea înălțimilor e străjuită doar de oamenii de piatră.
construcții stranii, ridicate de păstori pe vârfuri de munte, ale căror origini trebuie căutate în vremurile de început al umanității. Oamenii le numesc mămui, iar unii cercetători le asimilează străvechilor altare solare. Nedeile se făceau la 24 iunie de Sânziene, la 29 iunie de Sfânt Petru și Pavel, la 20 iulie de Sfântul Ilie și la 15 august de Sfântă Mărie Mare. Se făceau sus în munți, la vârful lui Pătru, Șurianu, Poiana Muierii, Obârșia Lotrului, la Duș, la Crinț, la Piatra Albă și la Frumoasa. Cât vedeai cu ochii peste toți munții erau numai oameni. La Nedei, muntele care îi despărțea pe oameni în două țări, se făcea loc de întâlnire și nimeni nu mai știa care de unde vine. Nedeile de la Poiana Muierii sunt consemnate încă din 1484. Locul era ideal pentru nedei. Aici se întâlnesc plaiurile care vin dinspre Valea Jiului și țara Hațegului, cu plaiurile dinspre Valea Sebeșului și Părginimea Sibiului, și cu drumul principal ce vine dinspre Lotru, Rânca și Novacii Gorjului. Nedeia era târg adevărat. Fiecare aducea de vânzare și venea să cumpere. Nedeia era și petrecere în munte și loc de întâlnire. Ciobanii bătrâni vorbesc și astăzi despre luatul în căsătorie în Nedeie. Apoi ăștia doi îs luați din Nedeia cu tare. La fel cum plaiurile se întind ca o mare vecinătate a tuturor satelor, o cântare de dungă sau o doină de jale zisă la fluier, străbat la mari depărtări fără să țină seama de hotarul unui sat anume. Cântarea de dungă sau doina de jale, zisă de ciobanul singuratic la ceas de seară, se topește în glasul izvoarelor, se amestecă cu clopotele mioarelor, e dusă de vânt peste liniștea nopților și răsună în sclipirea stelelor din calea laptelui, la fel cum focurile nopții străbat dealurile, plaiurile și potecile. Pentru păstorii care trăiesc pe plaiuri, între munte și cer, nedeile, târgurile și toate întâmplările de peste ani care înseamnă întâlnirea cu ceilalți oameni sunt clipe de sărbătoare. În amintirea nedeilor de altă dată, festivalul Sus pe muntele din Jina a început de mai bine de 3 decenii să adune din nou oamenii pe munte. La festival vin artiști amatori din județele Sibiu, Alba și Brașov, dar întotdeauna și din satele de peste munți, sate care își au obârșia în Jina: Corbii de Piatră, Băbeni, Vaideeni și Novaci.
Hotarele satului suie concentric spre vârful munților. Există un hotar de jos, chiar la marginea satului. Hotarul de sus e la colibi, iar ultimul hotar e muntele, cu pășunile alpine. Între 15 mai și 1 octombrie, pășunatul e oprit în hotarul de jos și turmele urcă spre hotarul de sus, unde pot rămâne până în 15 iunie, când urcă din nou până pe pajiștile alpine. Atunci, toate intrările în sat sunt închise cu vranițe. În august, după Sfântă Mărie, turmele pornesc înapoi. Se opresc la hotarul de sus, unde rămân preț de o lună, apoi se slobozește hotarul de jos și ciobanii coboară în sat cu turmele, copiii, femeile și toată averea lor într-o singură zi stabilită de primar și anunțată public la citirea poruncilor. Până acum câțiva ani, chiar și programul școlii respecta datele urcatului a munte și coborâtului de-a munte. Cu o săptămână înainte de ziua tăierii, încep pregătirile de coborâre. În ajunul tăierii, stăpânii urcă la munte. A doua zi, numără și aleg oile. Ciobanii trebuie să dea seama, adică să dea socoteală la stăpân pentru fiecare oaie pierdută. Dacă nu pot face dovada că a fost mâncată de lup sau de urs, arătând un pârtal, adică o bucată din pielea oii pierdute, îi se trage din simbrie. Odată pregătirile terminate, totul se pune în mișcare, oile zbiară, ciobanii zic din fluier, păcițele spun cântări. Stânile rămân pustii, fără stăpân. Când se slobozea, omule, suna clopotele pe ușă, totodată, mă, era fain, mă, fluierile, copii, băieți. De dincolo, cântam, mă, omule, gândeai că e rai pe pământ. Așa era de vesaloasă lui atunci, cu toate că era mai flămândă, să zic acum, în unele direcții. Nu erau toate dulceturile și toate... Nu, că era bine. Unde și brânza și mămăliga, asta era la putere. Și era niște ficiuri și niște fete. Ai, îmbrăcat național, toți veneau de-a munte, merea apă, merea la Târgu Poenii. Atunci ăștia toți veneau de-a munte în 14, la ziua Crucii. Și apă la Târgu Poenii mai era 19, 3-4 zile. Păi se întâlneau din nou băcile, ciobanii și cumpărau turte la fete, nu așa era atunci. Bă, și ai fost bace cu tare munte, ala a fost bace cu tare, ala a fost cioban acolo, întâlneau, știi, și bă. Mai trebuiau bine pe acolo, ce sunt? E cum ai chifua, nu știu, că apoi le cumpăra turtele, era fain, domnule, ceva. Pentru jinari, cele mai importante târguri de peste an sunt la Poiana, la Săsciori, la Sebeș, la Miercurea, la Apolt și la Săliște. Asta, când e vecina Prode. Cincea, de la ăsta e omul care... Câți de voi? Câți de voi? 420. Imediat după slobozirea hotarului se băgau berbecii în oi pentru mârliți. Târgul de toamnă de la Poiana e cel mai mare târg de berbeci. Veneau la Poiana ciobani din toată țara și din satele de peste munți să caute berbecii cei mai buni de prăsilă. Chiar așa ieftin e pica de ăla? Uite la pat. Ca ăsta pat. Aia arată să facem comparație pe lângă. Nu ar fi să nu fie. Ia. Asta, da. Pânte un pic jos. O mortăciune. Da, când ai 4 jumătăți. La târg se amestecau talângile de la sute de animale și fiecare și-l recunoștea pe al lui. Fluierașii cântau și oamenii știau după cântare de unde sunt. Dacă doreau să cumpere o talangă sau un fluier, fiecare încerca sunetul și toate se contopeau.
La târg suna sărbătoare cu cântec de talânci, de doine și de învârtitele munților. Cinci în cap. Nu cântă cântarea asta, dar cântă așa cum trebuie, nu ține ea așa ca sarea pe nespine. Eu am luat-o așa ca voltener. Nu ia, trage. La Sășciori e târg de animale și târg de ceapă. Mai de mult, ciobanii schimbau produse de la stână pe cereale și pe oale. Asta cu cât? Vrei să nu-i cu 200, da? 4, 35, 37, 38. La gură. Uite aici. Uite aici, omule, uite aici. Ce vine-i bagi, mă, omule? Uite aici. Așa. Gura ca ferul. 3 milioane și saletale. 3 milioane bucata și saletale. 2 milioane 800. Mai pune ceva. Mai pune ceva. Pui aici, mai pui 100 și gata. Gata, saletale. Să-ți trăiască. O peregrinare veșnică. Asta-i viața păstorului. Fie că sunt mai scurte, amunte sau deamunte, cum zic ciobanii când urcă sau coboară cu oile, sau neînchipuit de lungi, drumurile nesfârșite l-au învățat pe păstor să se orienteze la fel ca marinarii, după stele, atunci când își poartă turmele pe marea verde a ierbii. Jesus.
Ciobanul pleacă la drum cu toată averea lui, pe care trebuie să-și o apere de fiarele sălbatice, de capriciile vremii și uneori de oameni. Ciobanii povestesc despre viscole care au împins turmele până în Dunăre, despre hoți și autorități hapsâne și despre lupta cu animalele sălbatice. Orice plecare poate fi pe un drum fără întoarcere. Păstoritul transhumant în țara românească e cunoscut încă din secolul XIV, când Mircea cel Bătrân a acordat păstorilor din sudul ținutului Sibiului libertatea de a-și paște netulburați turmele pe pășunile țării sale. Acest privilegiu a fost respectat cu sfințenie de toți urmașii la tron ai domnitorului. Unii plecau și mai departe, în sudul Dunării și în Crimea. În timpul Imperiului, oierul care pleca în țara românească trebuia să aibă asupra sa un document emis de Imperiul Austriac numit regie, căruia ciobanii îi spuneau răghie. Era un fel de pașaport, unde se înscria numărul de oi cu care proprietarul pleca spre țara românească. Nu se treceau în răghie ciobanii, vitele de povară și câinii de pază, indiferent de numărul lor. Important era numărul de oi, pentru că față de acesta oierii aveau dreptul să aducă acasă, fără să plătească vamă, cantități stabilite de lână, brânză, lapte și alte produse. Gata, gata, mă, fugiți! Fugi de acolo, băi! Faceți pus! Vale fără iarnă, cale de multe răsărituri de soare, de săptămâni și luni în șir treceau Dunărea pe gheață. Se înțelegeau cu stăpânii pentru iernat și umbla cu răbojul în traistă ca să-și cresteze cu brișca soroacele unor socoteli ale turmelor. Contractele, socotelile, se făceau pe o bucată de lemn numit răboj. Folosind un sistem de semne pe care le crestau cu brișca, ciobanii calculau cu precizie kilogramele de brânză, de lapte, de lână, numărul de miei și tot ce mai ținea de turmă. În ceată pot intra numai feciorii neînsurați, cu armata făcută. Mai de mult se făceau două cete. Fiecare fecior care se băga la juni trebuia să ducă un car de lemne la gazdă, unde junii locuiau și petreceau în timpul sărbătorilor. Primele lor griji erau să învețe colinzile și să aducă butea cu vin. Mai dăm 2000 de kg la cămin, băi! Când s-a gata asta, aducem altul! Și să răspundeți din țară! Da, bă! Da, bă! Hai, Lali, hai, bă! Hai să răspundeți din țară! Ciobără, bă, da, bă! Acum o dată. Uite, cam ne ajunge. Acum muzica să ieși banii cu să dăm.
Se zice că în ajunul nopții de Crăciun se deschid cerurile. Colindatul junilor aduce în fiecare casă din sat fiorul și bucuria întâlnirii cu lumea de dincolo. Când lumile se deschid, oamenii care s-au petrecut pot veni înapoi pe pământ. În noaptea de Crăciun, prin strigăte și fluierături, prin bătăi în tobe și sunete de tutoi, junii încearcă să alunge duhurile rele de deasupra satului. A doua zi de Crăciun, la anul nou și de bobotează, junii și fetele ies în târg și joacă hora mare, mușamaua și oina. În ajunul Crăciunului, cetele colindau pe la toate casele din sat. Fiecare gazdă le dădea un colac de grâu curat, o spată de godâna, un pahar de vin și bani. Junii cântau colinda băciței sau a păcurarului după preferințele gazdei. La gazdele mai înstărite se cerea și cântarea pomului, cântare grea. În schimb, junii primeau un brad împodobit cu mere și colăcei din grâu. În prima zi de Crăciun, duceau pomul la fântână și mai cântau odată cântarea pomului. La lăsatul secului de carne și la lăsatul secului de brânză se aprind focuri pe dealuri într-un ritual de arungare a iernii. Mai de mult, se făceau focuri pe toate dealurile și se vedeau până în depărtări în satele din munți. Spiritul muntelui, la Nedei, la Mătăuz, la târgurile de peste an sau la sărbătorile de iarnă, străbate dincolo de hotarele satelor.